Păi diferența între Paște, că la Paște Dumnezeu a înviat și la Crăciun, nu, înviază, a murit, deci e treaba cu moartea și la Paște e învierea lui. Și pot să spun că... Am două gemeni, alu fie mea și a mea. Deci am făcut liceul la diploma de bacalaureat. Mai înțeles? Ce a zis domnul Becali? Ce a zis, domnule, că te prostii vorbește ăsta, poți să... Domnule, felicit! Becali sugi Becali. Păi nu-i mai bine să sugeți voi televizorul, voi? Se rupe pula. Domn Dragomir în direct. Eu nu zic că jur, eu zic că zic muie. Păi mai aveam curaj să spun că mi se rupe de DNA dacă n-aveam încredere în justiție? Nu știu. Becali, atunci spuneți-mi despre în ce constă. Vă mulțumesc mult. Și plec. Îmi trece supărarea. Dar altă dată să te vezi mine, să nu mai vezi pe care la barnave. Ceau, la revedere.